Bună tuturor celor din zodia Berbec. Pentru astăzi, data de 5 februarie 2022, un scurt mesaj pentru toți cei din zodia Berbec. Îl avem pe regele de cupe, însoțit de cavalerul de monede. Cele două cărți împreună ar putea vorbi astăzi despre o conexiune cu unul dintre părinți, probabil cu o parte masculină a familiei, o persoană cu foarte multă iubire și dăruire, care vă dă o veste în care își pune, vestea ar putea fi în legătură cu o nouă școală, cu un nou studiu, cu un nou proiect, cu o nouă investiție sau pur și simplu cu o nouă idee. În aceeași ordine de idei ar putea fi vorba și despre o variantă mai bună de însănătoșire a unui regi de cupe, ca să-l numim așa, mai pe înțeles spus, ar putea fi o parte masculină, cum am spus și mai devreme, poate fi părintele, tata, fratele, un unchi, un bunic, o persoană foarte apropiată, un prieten și așa mai departe. Vă mulțumesc și vă aștept și mâine la un alt video.